Salutare! Da, m-am uitat la acele episod și a ieșit cam palid. Astăzi o să... Da, e aceeași zi, deci nu mai am ce să zic. Mai mult, astăzi o să jucăm și am făcut mai înainte un videoclip cu un prieten și am oprit. Pentru că aveam foarte mult lag, mi se bloca și... Păi am hotărât să joc eu cu niște play. Da. Atunci n-am terminat de spus în acel episod și mi-a spus bine ați venit la... Da, parcă am țipat din eco. Da. Am văzut foarte multe episoade cu alții jucând transformice. Nu prea mulți. Am văzut cam foarte puțin. Dar mai mult Minecraft-ul, NFS-ul, nu mai știu ce. Da. Să trecem la subiect. Sala. A rămas blocat. Vanilla. Ca și normal. Vanilla 8. Am observat că dacă stai singur pe o sală, te dă afară și te dă pe vanilla sau pe o sală normal, dar nu sunt prea sigur că te dă fix pe o vanilla. Acum vă întrebați de ce am filmat de 2 ori. Mai am răbdare, am văzut videoclipul acela grozitor și am făcut unul ca să mă asigur că poate veți da a doua șansă, prima șansă. Sau nu? Păi acum nu va fi ca celălalt, voi țipa ca un crizat care vrea bani. Pur și simplu o să stăm, o să vorbim despre transformice. O să fac eu un lucru frumos. În sfârșit am început mapa cu toți care au murit sau care au venit, pardon. Da? Vedem ce șaman e ăsta. Vrea să ne omoare bulgarii de zăpadă. Dai în față. Vedem ce face. Dă cu bulgarul. Pariez că nu iau FS. Na, depinde și de... Hai să vedem dacă luăm FS. Pariez că nu luăm. Da, eu leacă trebuie să fii profesionist. Că doar nu te dă din prima și deja știi să faci toate mișcările și ai în fiecare minut fâsă. Trebuia să iau și cadouri, dar asta e viața. Greșești. Aici o să fie o leacă mai greuț. Pentru că, na, alții se bagă cu toate chestiile. Ce idiot e Pofis. Știam un mit afaceri. Da, bă. Are noroc că și el joacă de mult timp, aia e faza, să joci cât știi, nu neapărat să te grăbești ca criza, sau bă că, sau să joci ca disperat și după aceea să faci un nou împuțit, idiot, și altele. Și da, am văzut în videoclipul acela că s-auzeau plăzit, da, e laptopul face el așa, nu altcineva.
La cum se vede partida fail. Stai, nu fi așa lab. Ia stai să vezi. Gata. Yeee, poți dai. Nu pasă. Yeee. Hai șamane. Hai șaman pro. Șaman din ăla. Doamne, cine am. Uite ce am avut acum. A fost un trac. Era sigur cum eu, măcar iau locul 4 sau 5. Vezi? Vezi ce jurul ăștia, fug. Salt. Da, no, yeah. Oci șaman. Nu se ia. Ia unul de acolo, era sigur. Mersi. Bă, ce partener din ăla a adus. Ca să nu zic nob, dar am zis-o. Da, să vă anunțați toți, prieteni, ce fac eu și ce faceți voi. Da, vreau să vă mai arăt ceva în episodul trecut. Uite, aici este Bone Fortress. Da, ăla nu-i legat de transfer, ci de ce nu discutăm despre ăla. Oare? Ca și normal că dacă vă fticați că ia altul, da, prost, idiot, fraier sau o juri în gând. Da. Da. Pozați pe sală și aici aveți transformice, vanilla, Silver Racing, Music, Botcamp, defilante, film game și mai aveți multe module. Sunt mai multe chestii. Partener NAB. Vezi? Vedeți, de fapt. Nu e ce contează. Că nu juri, îi dai ignor și după aceea pleci. Parcă au hack ăștia. Da. Că gâză, poate gâjă. Era tare dacă era balon și făceam așa, iau un lambrăză, am dat fai. Ce șaman. Ui Africa. Africa sau BRB, poate. Și Africa. Locat. Ce? Da, să vă zic ceva, nu prea știu engleza. Da, am făcut franceză. Și nici aia nu știu. Mă enervează limbile astea străine. Mai bine să o vorbesc pe aia care nu dat. Au dat amândoi file. The file, doamne că the file. Da. What the fuck? Handy meu are 100 level. Hai odată, crep. Sergiu. Crap, eu am spus. Cum o să iesi build-ul ăsta, ia fâsă, stai să vezi. Dog. Nu am văzut.